Bună ziua, continuăm povestea. Am rămas la situația în care eu, după o noapte de umblat pe jos, ajung la țară, la fratele meu acasă, la 6 dimineața și de acolo încep să de somn, sunt obosit și dorm până în a doua zi după masă. Așa de obosit eram. După urma să fie ziua mea, au venit părinții, în ziua mea în care să împlinesc 18 ani. Au încercat poate să mă facă mai fericit, să ne bucurăm, să ne ăsta, dar a fost imagini triste dacă ar fi rămas ultimele din viață și cum să spun, asta mi-a lăsat, înainte să plece, am rămas cu o imagine care mi s-a imprimat în minte, în care părinții mei erau extrem de, nu știu, mama plângea și le vedeam și la mama și la tata disperarea pe fețele lor, în ochii lor și rugându-mă să nu plec și eu le-am răspuns pa, la revedere. Nu la revedere, n-am mai spus la revedere, am spus pa. Le-am lăsat chiar un mesaj în care le spuneam: vă mulțumesc că ați fost părinții mei, sper să ne revedem în cer. A fost dur, despărțirea e dură și extrem de dură. Deci chiar dacă poate eram așa mai dur, dar în inima mea simțeam. Și nu știu. Despărțirea e tot timpul extrem de grea, nu sunt cuvinte. După ce să zic, după ce au plecat, îi spun la fratele meu dacă mă duce cu mașina până la graniță și de acolo eu să o iau pe jos. Încercăm să mergem, dar la un moment dat o luăm pe ceva drumuri forestiere și credeam că e o scurtătură și când colo, ce-a fost drumul ăla, cred că era și ploios, era umed pe acolo, belți, nu știu ce era. Și mașina s-a împotmolit într-o groapă. De foarte greu am mai scos-o și fratele meu a spus: ăsta e semn de la Dumnezeu, eu nu te mai ajut. No. Treaba ta, fă ce vrei, dar eu nu te mai ajut. Am venit înapoi, a doua zi de dimineața încep să pornesc pe jos înspre Beclean. De aici mă iau o mașină cu 10 lei, îi spun, mă întreabă una alta, îi spun că am renunțat la școală, deci în mintea mea deja renunțasem, deși era vacanță, deci făcusem 11 clase, dar pentru mine era gata, am renunțat. Și după ce se întâmplă, am mai luat și pe alții, deci m-a dus până la Bacus, acolo în Beclean. De acolo aștept autobuzul înspre Satul Mare. Fac semn cu mâna, cred că îmi iau ceva de mâncare de acolo, de la magazin. După aia fac semn cu mâna, intru în autobuz. Șoferul îmi zice că era mai bine dacă aveam programare. Da, mă primește. Pornim. Ajung în... Deci eram deja, wow, deja începe să se îndeplinească visul, dar să nu mă bucur încă până nu trec granița. Și ajung în Satul Mare, acolo era circul la pod, mă pierd pe acolo, încă nu știu nimica, mă duc într-o parte, mă duc tot înainte, apoi îmi dau seama că trebuie să vin înapoi și să iau în partea dreaptă. Și mi-am luat ceva de mâncare și de acolo erau ceva croissant, big croissant, așa mai ieftine. Și
acolo văd că erau unguri ce își cumpărau multe produse și duceau cu mașina în Ungaria. După vin înapoi și întreb pe oameni de autobuz, dar au spus că deja au trecut toate. Și numai dacă iau un carton și scriu și aștept, încerc parcă pe o hârtie. Eu n-am avut carton, am avut un caiet la mine, dar hârtia, am renunțat la idee și pornesc pe jos. Încet se face seară, eu mă rog și cânt lui Dumnezeu, din nou am acea conectare cu Dumnezeu prin singurătate sau cum se spune, solitudine, nu știu dacă solitudine. Și după, ce să zic, începe să ploaie, mă rog, Doamne, te rog, fă ca să ajung cel puțin până înainte de 12 noaptea, ca să mă primească la graniță. Și Dumnezeu chiar m-a ascultat. A venit un om așa părea mai, nu știu dacă era român sau ungur, avea un număr de satul mare, dar vorbea și pe ungurește, vorbea și pe română așa mai stâlcită, sau el se prefăcea și spunea că ai avut noroc cu mine, că n-a fost niciun noroc și noi nu credem în noroc, noi credem în Dumnezeu, dar spun așa, 50 de lei mi-a luat pe 25 de kilometri. Mi se părea extrem de scump și, dar cum să zic, m-a trecut granița și asta a fost un beneficiu, dar eu spuneam să mă ducă până în Senger, dar m-a dus numai până în Sengerisma, acolo la parcare, și le spune la grănicer ceva, poveste că eu am, pe ungurește, că eu am împlinit 18 ani și că nu știu ce. Și după mă trece și apoi el zice că m-ar mai duce, dar dacă să-i mai dau bani, dar de unde să-i mai dau bani? Așa că de aici pornesc pe jos. Cam atât pe azi. O să vedem în episodul următor ce a urmat, ce s-a întâmplat. Deci acum eram în extaz, am scăpat de acasă, sunt în visul meu, spre îndeplinirea visului meu, totul pare bine, sunt plin de râvnă, de evlavie, de asta, dar vom vedea ce se va întâmpla în următorul episod și cam atât pe azi. Doamne ajută! Sper să nu vă fi plictisit cu povestea mea. Mie mi se pare destul de interesantă, dar ar fi cam lungă, de aceea o spun pe mai multe episoade. Ok. Azi e a trecut ziua 35, urmează acum noaptea 36, de când sunt poschetare aici în Cluj și Dumnezeu a fost cu mine și este cu mine în continuare. Vă salut, Doamne ajută! Ne vedem în următorul episod.